un kilometru. Știți cine a zburat prima dată? Sau mai bine zici ce? Cine? Ce? B. Și sunt cocoși. Exact. Într-un balon din asta? Prima dată, acum vreo 200 și ceva de ani, cred. Doamne, ce deștepte ești, drăgănel. Îmi faci și mie. Un balon de ăsta acasă? O să încerc, dar avem nevoie de foarte multă pânză colorată. Uite, aș vrea să profităm de faptul că a ieșit și soarele, că suntem deasupra tuturor și fiecare să-și pună o dorință. Poate eu prima? Da, hai. Eu îmi doresc ca în fiecare întâmplare de asta bucuroasă să fiu împreună cu voi, prietenii mei. Eu îmi doresc ca toți prietenii mei cavaleri ai curățeniei, când sunt emoționat, să dea îmbrățișări de iubire. Eu îmi doresc ca anul acesta să fie vreme foarte frumoasă la Zurlandia, să reușesc să aduc un carusel adevărat. Eu mi-am pus 3 dorințe ca sunt mai mare. Bine. Și să vină toți prietenii noștri la Zurlandia. Doresc foarte tare să primesc o diplomă de zburător cu balon. Truly? Eu îmi doresc ca toți prietenii mei să vină la Zurlandia, în lumea lui Truly, și să primesc un glob mare pământesc. Wow! Îți place dorința mea? Da! O să faci balon cu mine. Eu îmi doresc să ajungem la o fabrică de ciocolată. Adevărat! Da! Ce-ți dorești, clăpoțel? Eu acum că suntem în aer, mi-aș dori să ne dăm cu barca pe Tamisa. La Londra! La Londra! Ce tare! M-am îndrăgostit, numărând baloanele pe cer. M-am îndrăgostit, numărând baloanele pe cer. Suflare de lună, numărând baloanele pe cer. Suflare de lună, numărând baloanele pe cer. M-am îndrăgostit. Gașca Zurli și-a dorit din toată inima să zboare cu un balon adevărat, chiar aici în Capadocia. Mai știți când mi-am pus eu dorința asta prima dată? Când? Acum 30 de ani! Și ai avut răbdare atât timp? Am avut răbdare, pentru că despre asta e vorba. Când îți dorești ceva din toată inima, trebuie să ai răbdare și dorința o să ți se îndeplinească. Știți ce mai îmi doresc eu foarte tare? Ce? Să aterizăm cu bine! Da! Să mergem din nou cu picioarele pe pământ! Da! Și să primim toți diplome de zburător cu balonul! Vă pregătiți pentru aterizare? Da! Ține pumnii! Să ne ținem bine! Există niciun fir de praf în balon, îi se acordă o medalie
Brașii Mătărece! Bravo! Bravo! Mulțumesc! How do you say thank you? Thank you, Ederic! Bravo! A avut grijă cu bagheta să ni se îndeplinească toate dorințele, așa că primește o medalie și zâna bună! Bravo! Pentru că a reușit să aterizeze, să coboare și să revină cu picioarele pe pământ, medalie specială primește Lulu! Și pentru că nu uităm niciodată să spunem mulțumesc, primește o medalie mulțumesc! Plecăm în călătorie.